Du-te, sună pe Virgi, te rog, bine? Ți somn, mama? Ți somn, iubire? Cui somnic? 2 ani ai tu? Și cum te cheamă? Scoate Suzeta că nu te aud. Cum te cheamă, mama? Cum spui tu? Bye-bye. Scoate Suzeta. Bye-bye. Scoate Suzeta că nu te aud. Bye-bye. Și ciao-ciao. Și adios. Of, i-a căzut papucul, tata. La Bibi. Da, sună pe Virgi. Sună, hai să sună. Hai să sună pe Virgi. Poftim. Pe cine suni? Acum sună. Acum. Alo? Bibi te caută. Cu cine vorbești, Briana? Spune, ce ți-a făcut bebe? Tata. Tata. Și tata te-a lovit. Unde te-a lovit tata? Mama? Mama, să te mă. Bebe. Spune la Virgi, te iubesc. Tata. Tata, mă. Tata-ne. Tata, mama. Tata. Mama. Adu. Adu. Mama. Nu, ne dai mie la telefon, mama? Hai, te rog. Tata. Bibi. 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 Câți ani ai tu, mama? 2. Cum spui tu bye-bye? Bye-bye. Bye-bye. Kiss you. Oști. Kiss you. Oști. Hola, niña. Anina. Adios. Anina. Bye-bye. Bye-bye. Ciao. Stai. Spune la Virgi că mă duc la o țigară și o să o sun atunci, bine? Spune-i tu la Virgi, dacă nu vrei să-mi dai telefonul. Îmi dai telefonul? Mersi, ai închis.
Ce s-a întâmplat, mama? Te lovi la spate? Of. Du-te să te rujezi. Du-te, rujează-te un pic, bine?